este Maria și am 67 de ani. Am avut o profesie decizională și mi-a plăcut toată viața să iau decizii. Cu toate acestea, sunt o persoană foarte flexibilă, diplomatică și sociabilă. Obișnuiam să mă bucur de viața mea de pensionară. Obișnuiam să mă întâlnesc cu prietenii, să organizez și să merg în călătorii, să organizez și să merg la petreceri, la reuniuni aniversare, la activități culturale sau la restaurant. Sunt angajată cu jumătate de normă pentru a avea grijă de o doamnă care are un handicap parțial. Pandemia COVID-19 m-a luat total prin surprindere și mi-a schimbat complet rutina zilnică. Am fost nevoită să stau în casă toată ziua. M-am uitat la televizor pentru a fi informată. La început am crezut că întreaga situație nu va dura decât câteva zile, poate o săptămână sau două. Mă simțeam ca o prizonieră în propria casă. Eram foarte fericită că m-am hotărât să adopt o pisică în urmă cu câteva luni. Asta m-a ajutat foarte mult să nu mă simt atât de singură. Am început astfel să vorbesc ore întregi la telefon cu familia și prietenii mei. După un timp am început să ies în oraș și să îmi urmez propria rutină înainte de perioadele de COVID cu riscul de a contacta boala. Bineînțeles, am fost atentă să respect legile legale obligatorii atât cât să nu plătesc amenzi. În cele din urmă am făcut COVID și am fost spitalizată. Aveam o stare destul de gravă. Medicamentele pe care le-am luat mi-au slăbit organismul și în plus avusesem cancer în urmă cu 5 ani. Mi-a luat aproximativ o lună și jumătate să mă recuperez total. După ce am făcut-o, mi-am reluat noul program zilnic. Să mă întâlnesc cu prietenii, să ies cât mai mult în oraș, să particip la evenimente cu precauție, bineînțeles. Rezultatul a fost că peste un an m-am infectat din nou cu COVID-19, o formă ușoară a bolii. Cu toate acestea, mi-am păstrat nealterate spiritul optimist și bucuria de a trăi. Un aspect important pentru mine a fost faptul că în fiecare an obișnuiam să merg în Italia, unde fiul meu locuiește cu familia sa, și să fac un control medical pentru cancer. În intervalul COVID-19 nu am putut merge în Italia pentru a-mi verifica starea de sănătate, iar acest lucru m-a îngrijorat. M-am simțit foarte ușurată atunci când s-a terminat pandemia și am putut în sfârșit să merg în Italia și să aflu că sunt sănătoasă. Cu toate acestea, boala COVID a lăsat urme în corpul meu, urme pe care le simt și astăzi. Când sunt puțin răcită, încep să tușesc și un sfert din plămânul meu simt că e cu siguranță afectat. Dar mi-am păstrat sănătatea mentală și sunt fericită pentru asta.